Acest program poate fi vizionat de copiii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului: reality. Acest program este interzis copiilor sub 12 ani. Genul programului: comedie. Programul conține scene cu limbaj licențios. Acest program este interzis copiilor sub 15 ani. Genul programului: aventură. Programul conține scene de violență fizică, psihică sau de limbaj.